Toboganul abisal pe care se rostogolește fotbalul românesc nu mai este de mult o noțiune abstractă, mai degrabă este o realitate crudă și dureroasă. Academia lui Hagi este principalul furnizor de materie primă pentru naționalele României, în condițiile în care reușește chiar să facă un adevărat business din treaba asta, chiar profitabil. Doar că pare că este unica rază de lumină într-un peisaj mai degrabă cenușiu, dominat de limbajul corporatist al unui președinte de federație, fără niciun fel de rezultat, fără viziune, dar plin de năzuințe europene. Pe undeva Nicușor Stanciu are dreptate. Ăștia sunt, alții mai buni nu avem. Doar că microbiștii trecuți de 40 de ani au niște repere și pot compara cu ceea ce au văzut și trăit în copilăria, adolescența și tinerețea lor. Și uite, așa se nasc huiduielile și admonestările, pentru că este realmente dureros să constați unde ne situam acum 30 de ani și unde am ajuns în zilele noastre. Pe de altă parte, a cere suporterilor să nu critique prestațiile tricolorilor nu este chiar corect, pentru că toată campania asta de calificare am auzit o placă în heavy rotation că suntem buni, că avem valoare, că ne calificăm de pe primul loc la europene, iar toate astea nu au făcut altceva decât să seteze un nivel crescut al așteptărilor, iar tinerii care respiră era lui Coman, Olaru sau Horațiu Moldovan speră cu adevărat la victorii, calificări și succese. Însă ceea ce nu au descifrat ei încă este că vorbim despre niște chimere întreținute de un sistem bolnav și mincinos, pentru care sportul nu reprezintă o prioritate și care nu se gândește decât la modul în care să mai câștige un mandat în fruntea unui for care oferă satisfacții personale, diurne babane și recunoașteri mângâietoare de ego. Deși un 0-0 cu o reprezentativă care nu există de fapt este o adevărată rușine mondială, fotbalistic vorbind, în contextul europeanului care ne așteaptă, îmi permit să spun că nu are nicio relevanță. În Germania, bravii tricolori vor merge cu scopul principal de a nu primi gol. Cam asta a fost întreaga noastră filozofie de joc în mandatul lui Edi. El a identificat care ne sunt limitele, care sunt barierele și capabilitățile noastre și este all-in pe tactica asta defensivă, cel mai probabil moștenire de familie. Iar naționala noastră ne-a arătat din nou că nu știe să atace, nu este pregătită pentru scenariul ăsta de joc, iar chinuiala cu Liechtenstein este cel mai elocvent exemplu. Dar cu Ucraina, Belgia sau Slovacia nu o să avem pe cap această problemă. Cel mai probabil o să aliniem vreo 5 fudași și încă vreo 2 închizători și ne vom canaliza eforturile pe defensivă, cu tranșee săpate, autobaze și 2-3 linii de apărare betonate. Speranțele ofensive sunt legate de niște faze fixe, dar să nu fie penaltiuri pentru că astea ne consumă enorm, vreo execuție cu totul și cu totul specială sau ceva noroc, probat deja în tragerile la sort din ultimul timp. Cam la asta cred eu că se va rezuma parcursul nostru european. Și nu cred că sunt hater când spun toate acestea, doar încerc să îmi păstrez discernământul și realismul.